cumva înțeleg dorința asta, plăcerea asta de a sta la pipi. Că noi bărbații nu ne pișăm mult, noi o scuturăm mult. Pentru că cumva după 30 de ani scuturatul e super plăcut așa la băieții. Te gâdi la așa în corp când ești acolo. Te furnică ești. Deși nu știu de ce dracu scuturăm atâta. Că oricum ultima picătură tot pe kilot ajunge, fut-o în gură. Cred că așa e lăsată de la Dumnezeu. Aia e roa bărbatului. Altfel nu-mi explic. Nu știu dacă ați observat, bă, și dacă o ștergi cu hârtie igienică, bă, să stoarce tot corpul așa, să mai iasă o zeamă mică, știi? Cât să-ți dea dubii în creier. Când tragi chiloții și pleci, să fii la modul, nu mai fi căcă pe mine. Mai fi tras vreo bășină mai... Ce mă... Dar e plăcut la 30 de ani. Singurele persoane care nu dau 2 bani pe faptul că eu am făcut 30 de ani sunt rudele mele de la țară, care în continuare când mă duc acasă mă pupă pe gură.